În acest videoclip vom vorbi despre evenimente ce au avut loc în Scandinavia în perioada vikingă, despre Uniunea de la Kalmar, dar și despre pietrele runice ridicate în perioada trecerii nordicilor de la păgânism la creștinism. În secolul al XII-lea, oamenii din nord au început să scrie despre propriul trecut. Saxo Grammaticus 1160-1220 în Danemarca, Ari Thorgilsson în Islanda și Theodoricus Monachus în Norvegia au povestit cum danezii, islandezii și norvegienii au renunțat la păgânism și au îmbrățișat creștinismul. În Norvegia și Danemarca, acest lucru a însemnat monopolizarea puterilor regale în mâinile unor dinaști. Cu toate acestea, în Islanda fără rege, așa numita Althing, adunarea generală, l-a servit pe Ari ca nucleu al istoriei și identităților țării. Aceste lucrări istorice relatează evenimente care au avut loc în epoca vikingă, perioada cuprinsă între 800 și 1050 după Hristos. În plus, ele dezvăluie ce credeau acești autori despre istoria poporului lor și cum au dorit să portretizeze această istorie contemporanilor lor. În jurul anului 800 după Hristos, Scandinavia era atât păgână cât și fragmentată politic. Cu siguranță nu au existat regate suedeze sau norvegiene, în timp ce existența regalității daneze în această perioadă este incertă. Până în 1200 au existat regi care au revendicat conducerea asupra unor teritorii care corespund în mare măsură noțiunii moderne de Suedia, Norvegia și Danemarca. Mai mult, în afară de Sami din nord, fiecare locuitor al regiunii se aștepta să fie botezat în religia creștină. Se impune să vorbim și de Uniunea Kalmar, care a durat între 1397 și 1523, fiind o uniune a Danemarcei, Norvegiei și Suediei, care a adus cele trei coroane sub controlul reginei Margareta I. Uniunea a fost dizolvată când Suedia l-a încoronat pe Gustav Vasa, după care și-a declarat independența. Suedia a lăsat Norvegia și posesiunile sale, Islanda, Groenlanda și insulele Feroe sub control danez pentru următorii 400 de ani. În 1814, în urma alianței nereușite a Danemarcei cu Napoleon Bonaparte, Norvegia a fost cedată Suediei în conformitate cu termenii tratatului de la Kiel, în timp ce Danemarca a păstrat provinciile nord-atlantice. Aceasta a pus Norvegia pe calea spre independența deplină pe care a obținut-o în cele din urmă, în 1905. Există o mulțime de descrieri din diferite părți ale Europei legat de jefuitorii și invadatorii din nordul păgân. Nu este surprinzător faptul că analele irlandeze și anglosaxone, precum și cronicile francilor, îi descriu pe scandinavi într-un mod negativ. Sursele prezintă pe cei din nord ca oameni ai iadului care, ca roiurile de lăcuste, au fost trimiși să-i pedepsească pe creștini pentru păcatele lor. Cu toate acestea, pentru secolele anterioare, epocii vikinge, referirile la scandinavi sunt rare, dar cele câteva care există menționează că scandinavii erau înclinați să emigreze din țara lor natală. În jurul anului 550, Iordaneș scrie că în trecut, insula Scanza a servit ca un stup de rase, fiind pântecele multor națiuni. Facem precizarea că în trecut s-a crezut că cele mai nordice ținuturi ale Europei formează o insulă. Iordanes povestește acest lucru aproape de începutul cărții sale Originea și faptele goților. Goții au constituit un trib sau un popor care a fost asociat cu prăbușirea Imperiului Roman din secolul al V-lea în Europa. Iordanes povestește cum, în trecutul îndepărtat, goții au emigrat din țara lor natală și, urmând un traseu lung și ocolit,
au devenit cei mai puternici dușmani ai Imperiului Roman și, în cele din urmă, fondatorii unor regate. Termenul Goth se apropie de unele nume familiare din Scandinavia, cel mai notabil fiind Västergötland din Suedia și insula baltică Gotland. Oricare ar fi veridicitatea relatării lui Jordanes despre o emigrare din Scandinavia, acesta este singurul lucru pe care scriitorii l-au considerat demn de raportat despre oamenii din Nord. La începutul secolului al VIII-lea, un călugăr din Northumbria pe nume Beda a scris istoria ecleziastică a poporului englez, o lucrare care urmărește originile poporului englez de la ruinele Imperiului Roman până în vremea lui Beda. Beda povestește cum, în secolul al V-lea, oameni din Danemarca modernă și din nordul Germaniei au sosit în Marea Britanie. Inițial au sosit ca mercenari însărcinați să lupte împotriva invadatorilor barbari, dar în curând noi veniți au devenit noi stăpâni și fondatori ai noilor regate. La scurt timp după ce Beda și-a scris Istoria ecleziastică, un autor necunoscut a înregistrat cel mai mare poem englezesc vechi, Beowulf, care povestește faptele personajelor care au trăit în sudul Scandinaviei, vechea patrie a anglosaxonilor. Poemul epic urmărește aventurile protagonistului principal, Beowulf, un fost rege al goților care se remarcă prin fapte eroice la curtea regelui danezilor. În Beowulf avem o privire asupra diviziunii antice și de lungă durată a Suediei în două popoare sau triburi. Aceștia au fost Götar, care au locuit în Götaland, sudul Suediei de astăzi, cu excepția Scaniei, și Svear, care au trăit în sud-centrul Suediei, Svealand. Jordanes menționează pe Halin, oamenii din Halland, pe coasta de sud-vest a Suediei, Raumariciae, oamenii din Raumar, care probabil și-au luat numele de la Romerike în sud-estul Norvegiei, și Skrerefennae, care ar putea fi finlandezii Sami din nordul Scandinaviei. Astfel de mărturii, susținute de dovezi ulterioare, indică faptul că popoarele din Scandinavia au format un număr de grupări separate, cum ar fi danezii și suedezii. O referire plauzibilă timpurie la norvegieni apare într-o sursă din engleza veche a sfârșitului secolului al IX-lea. Acolo, un anume Adder, un negustor care a vizitat curtea regelui Alfred de Wessex, a mărturisit că trăia cel mai la nord dintre toți oamenii nordici. Cartea numită Cartea Islandezilor a lui Ari Thorgilsson a fost scrisă între 1122 și 1133. Acest scurt text relatează istoria islandezilor de la colonizarea țării lor în a doua jumătate a secolului al IX-lea până în timpul lui Ari. Punctul culminant al cărții islandezilor este adoptarea creștinismului în legile islandeze în anul 999. Ari descrie o confruntare între păgâni și creștini la Althing. Problema a fost rezolvată prin mediere. Reprezentanții legii au hotărât că de acum înainte ar trebui să fie specificat în lege ca toți islandezii să adere la legile creștine. Controlul asupra comerțului regional sau chiar internațional a dus la apariția unor elite locale puternice. Trøndelag din Norvegia și granița sudică a danezilor sunt regiuni în care această condiție a fost îndeplinită. În al treilea rând, o amenințare sau o presiune din partea unui vecin puternic, cum ar fi imperiile francilor și mai târziu imperiile germane din secolele 9 și al X-lea, ar putea concentra puterea politică în mâinile unei elite mai mici. Toate cele trei condiții s-au întâlnit în peninsula daneză relativ compactă și insulele sale învecinate. În consecință, nu este surprinzător faptul că prima regalitate relativ puternică din Scandinavia a apărut, după cum vom vedea, în Danemarca.
O altă regiune ce prezintă interes este Jämtland, care astăzi este central-estul Suediei, dar care în epoca vikingă a format o regiune de graniță semi-independentă între Norvegia și Suedia. Obiectul de interes este așa numita piatră runică Frösö, care a fost datată în a doua jumătate a secolului al IX-lea. Numele acestei pietre rune indică locația sa actuală. Textul de pe piatră ne face cunoscut următoarele. Östman, fiul lui Gudfast, a ridicat această piatră și a făcut acest pod, iar Jämtland l-a făcut creștin. Osbjörn a făcut podul. Trin și Stein au tăiat aceste rune. Majoritatea pietrelor rune au fost ridicate în memoria morților. O inscripție de pe o astfel de piatră relatează modul în care un fiu sau o văduvă a ridicat un monument în memoria unui tată sau a unui soț. Piatra Frösö, totuși, este oarecum neobișnuită în celebrarea indivizilor vii, în acest caz Östman sau Austmadr, fiul lui Gudfast, și Osbjörn. Inscripția marchează cele trei realizări ale lui Östman, că a creștinat Jämtland, a comandat piatra și a construit un pod. Având în vedere locația pietrei, putem presupune că podul lui Osbjörn a legat cândva insula de continent. Cel mai impresionant monument din epoca vikingă, monumentul Jelling din Jutlanda centrală a Danemarcei, Iland. Complexul Jelling încorporează două movile mari care flanchează două pietre rune de dimensiuni inegale. Movila mai veche și mai mică a fost ridicată de regele Gorm, probabil ca loc de înmormântare pentru el și regina sa, în timp ce a doua movilă a fost ridicată de Harald Bluetooth, care a transformat complexul într-o demonstrație impunătoare de putere și prestigiu dinastic. O traducere a inscripției de pe piatra runică mai mică, care nu este decorată, spune: regele Gorm a făcut acest monument în memoria lui Torvi, Tyr, soția sa. Aceasta este cea mai veche referire care se păstrează. Gorm a fost un rege danez care a domnit între 936 și 958 și care a onorat memoria propriei sale soții.